Doamnelor, domnilor, bună seara și bine v-am găsit la ora știrilor. Iată care sunt cele mai importante subiecte ale zilei. Prețul la gaz ar trebui să fie mult mai mic decât cel pe care îl plătesc azi moldovenii, o spune președintele partidului Șor Ilan Șor și fostul premier Ion Chicu. Ambii politicieni prezintă argumente și calcule în acest sens. Șefa Procuraturii Anticorupție, Veronica Dragalin, nu demisionează, din contra planifică reformarea două instituții care luptă cu fenomenul corupției, care sunt acestea, aflați în scurt timp. Cuplurile de același sex din Moldova ar putea primi libertatea de a se căsători în țara noastră conform unei rezoluții a CEDO, detalii la știri. 10 de bătrâni pot fi văzuți zilnic la piața de vechituri din Chișinău, unde încearcă să își câștige existența vânzând puținele lucruri pe care le consideră bune în casă. Care este prețul sărăciei, vedeți într-un reportaj realizat de colegii noștri. Șefa Procuraturii Anticorupție, Veronica Dragalin, într-o emisiune la Jurnal TV, a reiterat că nu va demisiona din cauza scandalului cu scurgerea corespondenței personale a mai multor oficiali de rang înalt și intenționează să concentreze activitatea instituției pe care o conduce pe cazurile mari de corupție. În opinia sa, în prezent, Procuratura pierde prea mult timp cu examinarea celor minore. De asemenea, Dragalin a declarat că nu intenționează să considere relația de rudenie a subordonaților săi cu persoane suspectate de corupție, drept reprobabile și o interdicție de a lucra în sistem. După o pauză, șefa Procuraturii Anticorupție, Veronica Dragalin, a reapărut pe ecranele TV și a făcut mai multe declarații. Ea a reiterat că nu intenționează să-și dea demisia în legătură cu scandalul legat de scurgerea de informații de pe canalele Telegram. Potrivit scurgerii din corespondența presupus personală a ministrului Justiției, Sergiu Litvinenko, concursul cu privire la selectarea candidatului în funcția de procuror șef al țării pentru lupta împotriva corupției a fost trucat. Astfel, potrivit informațiilor făcute publice, la 5 iunie 2022, într-una din etapele preliminare, când o comisie specială evalua candidații, ministrul Justiției a scris că anume Veronica Dragalin ar trebui să câștige concursul pentru postul de șef al Procuraturii Anticorupție. Surprize, surprize, Cică Bordeianu e primul, asta în condițiile în care am discutat și convenit ca Dragalin să fie prima. Dacă ei sunt cu surprize, noi tot va trebui să le facem surprize, se spune în corespondență. Câteva zile mai târziu, membrii chatului discutau ce note ar trebui acordate candidaților la funcția de șef al Procuraturii Anticorupție. Ministrul Justiției, Sergiu Litvinenko, comentând conversațiile care au apărut în spațiul public și care ar fi de pe canalul său de Telegram, a scris că discuțiile sale au fost truncheate, deplasate și rupte din context. Veronica Dragalin, în cadrul emisiunii TV de miercuri seară, a spus că întrecerea a fost transparentă, iar ea a câștigat într-o luptă corectă. Deci eu nu dau demisia de onoare, deci eu nu știu de unde vine așa o idee, deci aș vrea să văd chiar un exemplu unde așa fel de demisie de onoare s-o dat pentru că a fost o scurgere din canalele Telegram, care nu s-a, deci până în ziua de azi noi nu știm dacă s-a adevărate sau nu toată informația care a apărut acolo, dar deci din punctul meu de vedere, eu am participat la un concurs unde au trebuit să depun informație despre mine, un plan de management amplu despre intențiile mele. A fost o comisie compusă de 5 persoane, inclusiv 3 din afara țării, dacă nu greșesc, care deci, au considerat toți candidații și au dat punctaje. Deci eu acolo am câștigat punctajul cel mai mare și după asta, deci oameni deci, desemnați de lege să selecteze candidații, membrii CSP. Deci am participat la un interviu public unde toată lumea a putut să vadă și interviul meu și la ceilalți candidați și până la urmă au votat și au dat un punctaj. Deci eu nu, din punctul meu de vedere, nu văd un concurs trucat aici și nu văd careva motive să-mi dau demisia. Procurorul șef anticorupție are planuri mari. Veronica Dragalin a spus că instituția pe care o conduce pierde prea mult timp pentru examinarea cazurilor de corupție minoră și ar trebui să se concentreze pe cele de rezonanță. Ea mai propune crearea în Moldova a unei analogii a Direcției Naționale Anticorupție din România, DNA. Pentru aceasta, în opinia sa, este necesară unificarea Procuraturii Anticorupție și a Centrului Național pentru Combaterea Corupției. E cu mult mai eficient când poți să ai o singură instituție
condusă, deci unde persoanele care lucrează în această instituție au o strategie, viziune comună, unde se înțelege foarte bine care sunt prioritățile, cum trebuie noi să dedicăm resursele pe cazurile care le avem în gestiune. În cadrul emisiunii, Veronica Dragalin a mai spus că doar o reformă complexă poate schimba percepția negativă a cetățenilor asupra sistemului de justiție și poate spori gradul de încredere în acesta. Totodată, procurorul șef anticorupție nu consideră relația subordonaților săi cu persoane suspectate de corupție drept condamnabilă și o interdicție de a lucra în sistem. Așa a comentat Veronica Dragalin numirea în funcția de adjunct a lui Mihai Ivanov, o rudă a fostului șef al instituției Viorel Morar, acuzat de abuz în serviciu și falsificare de documente oficiale. Faptul că noi suntem rude, chiar și deci apropiate, pentru mine asta nu e suficient. Eu personal nu vreau să-mi trag careva concluzii despre integritate sau despre profesionalism a unei persoane, din pur simplu faptul că persoana cu tare e nașul cuiva. Ulterior, Mihai Ivanov a confirmat la telefon rudenia sa cu Viorel Morar, dar a declarat că acesta nu l-a promovat în carieră. La 1 noiembrie anul trecut, procurorii Mihai Ivanov și Vasile Plevan au fost numiți de Consiliul Suprem al Procurorilor în funcția de adjuncți interimari ai șefului Procuraturii Anticorupție. Mihai Ivanov conduce ancheta penală pe cazul finanțării ilegale a partidului politic Șor. Tot el este șeful echipei de anchetă în cazul a 13 foști deputați transfugi, printre care Violeta Ivanov, Artur Reșetnic, Vladimir Vitiuc, Anatolie Zagorodnăi și Sergiu Sârbu. Anterior, Mihai Ivanov a condus urmărirea penală în cazul privatizării companiei Air Moldova, precum și în cazul licitațiilor de sute de milioane de lei câștigate de BAS System. Cetățenii trebuie să plătească pentru gazele naturale un tarif de cel mult 15 lei și nu de aproape 30 de lei, cum este acum. Despre asta a declarat liderul partidului Șor, Ilan Șor, care a menționat că pe piața internațională prețul acestui combustibil este de puțin peste 600 de dolari și asta în timp ce noi plătim aproape dublu. Ilan Șor a explicat de ce moldovenii achită atât de mult pentru gazele naturale și cine este de vină pentru asta. În opinia lui Ilan Șor, vicepremierul Andrei Spânu, care a negociat contractul pentru gaz, este principalul vinovat de faptul că poporul este stors astăzi prin facturi exorbitante și nicio scuză geopolitică nu poate să-l justifice. Politicianul se întreabă de ce totuși populația Republicii Moldova plătește aproape 30 de lei pentru un metru cub de gaze naturale, dacă la burse cotațiile au coborât între 580 și 620 de dolari, ceea ce înseamnă un tarif de cel mult 15 lei pentru un metru cub. Răspunsul este la suprafață. Față. Vara trecută, regimul Maiei Sandu a luat de la Berd un împrumut de 300 de milioane de euro. Acest împrumut îl va plăti poporul. Cu acești bani, guvernul a cumpărat prin Energocom gaze naturale la prețuri de peste 1800 de dolari pentru 1000 de metri cubi. Au fost procurate volume enorme de gaz, tocmai când acest combustibil era cel mai scump. Acum, când cotațiile au scăzut de aproape 3 ori, în loc să cumpărăm gaz mai ieftin, pentru care cetățenii să plătească mai puțin, noi plătim un preț de 2 ori mai mare, a specificat Ilan Șor. Șor a precizat că și prețul plătit pentru gazul de la Gazprom este prea mare. În consecință, oamenii plătesc în plus miliarde de lei. Ceea ce a făcut guvernarea situațiilor excepționale este o irosire a banilor publici și o sărăcire din incompetența a populației. Iar asta este deja obiect de dosar penal. Să vedem cât va reuși Spânu să scape de răspundere și cât din vina acestuia își va asuma icoana dictaturii moldovenești, Maia Sandu, a subliniat Ilan Șor. Am încercat să obținem comentarii de la persoanele vizate. Șefa serviciului de presă al președinției, Irina Gotișan, a scris că instituția nu comentează declarațiile. Iar Andrei Spânu ne-a comunicat într-un mesaj că nu comentează declarațiile unei persoane vizate de sancțiuni internaționale. Menționăm că prețul gazelor tranzacționate pe bursa olandeză de gaze a scăzut în primele zile ale anului 2023 sub 70 de euro per megawatt-oră. Săptămâna trecută, prețul gazului a ajuns la 570.000 de metri cubi. Asta în timp ce în ianuarie Moldova cumpără gaz natural din Rusia cu aproape 1230 pentru 1000 de metri cubi. Întregul volum achiziționat merge în regiunea transnistreană, în timp ce malul drept consumă gaz cumpărat anterior la bursele internaționale. Guvernul oferă compensații pentru consumatori în funcție de gradul de vulnerabilitate. Anterior, președintele Maia Sandu a spus că nu regretă faptul că nu a mers la Moscova să negocieze prețul la gaze, deoarece acest lucru trebuie să se ocupe agenții economici. Iar vicepremierul Andrei Spân a explicat într-o postare că s-a grăbit să cheltuie toate cele
cele 300 de milioane de euro de la BER pentru că ar fi fost iresponsabil să nu cumpere suficiente volume de gaze pentru această iarnă și să aștepte să scadă prețurile. În plus, a adăugat el, pe piață nu există suficient gaz ieftin ca să-l cumpere Moldova. Un nou incident la termoelectrica. Blocul energetic numărul 2 a fost oprit după o lună de funcționare. Potrivit furnizorului de energie termică și electrică din Chișinău, de această dată au apărut deranjamente la ecranul din spatele cazanului de abur, care necesită a fi lichidată pentru a evita deconectarea în regim de avarie a blocului. În consecință, ieri termoelectrica a fost nevoită să oprească blocul pentru înlăturarea problemelor. Potrivit companiei, acest bloc funcționează din anul 1960. Întreprinderea planifică să lichideze deficiențele pe parcursul a 3-4 zile. Totodată susține termoelectrica lucrările de reparație și ajustare a turbogeneratorului numărul 3 sunt la etapa finală. Se preconizează ca în perioada 23-26 ianuarie blocul energetic numărul 3 să fie pus în funcțiune. Amintim că acesta a fost oprit în urma unui incident din 11 noiembrie 2022 provocat potrivit companiei de o defecțiune la sistemul de răcire. Republica Moldova este obligată să recunoască și să înregistreze căsătoriile de același sex. Aceasta rezultă din decizia Curții Europene a Drepturilor Omului, conform căreia toate statele membre ale Consiliului Europei și semnatarii Convenției Drepturilor Omului trebuie să adopte legile respective și să protejeze conviețuirea cuplurilor de același sex. În timp ce unele mass media numesc această decizie istorică, reprezentanții opoziției spun că această cerință este contrară Constituției Republicii Moldova și va lovi puternic asupra valorilor poporului. Marți 17 ianuarie, Marea Cameră a Curții Europene a Drepturilor Omului a adoptat o rezoluție care obligă toate statele membre ale Consiliului Europei să stabilească o formă legală de protecție a cuplurilor de același sex. Această decizie a fost obținută de către 6 activiști LGBT în așa numitul dosar Fedotov și Shipitko împotriva Rusiei. În decizia Curții se spune că toate țările membre ale Consiliului Europei și semnatarii Convenției Europene a Drepturilor Omului trebuie să adopte legile corespunzătoare și să protejeze conviețuirea cuplurilor de același sex. Aceasta se referă și la Republica Moldova, care este membra a Consiliului Europei din anul 1995. Avocatul Doina Străisteanu, care a reprezentat nu odată membrii LGBT în judecată, pe pagina sa de Facebook a explicat ce înseamnă decizia CEDO. Conform spuselor sale, crearea unui cadru juridic special pentru cuplurile de același sex în Moldova trebuie să prevadă inclusiv permisiunea de a crește și educa în comun de către acestea. Fostul președinte Igor Dodon, comentând decizia Marei Camere a Curții Europene a Drepturilor Omului, a declarat că aceasta va fi o lovitură serioasă asupra valorilor poporului nostru. Moldova este o țară ortodoxă. Noi avem peste 95-96% de cetățeni creștini ortodoxi. Pe lângă asta, în Constituția noastră este clar stipulat ce înseamnă căsătoria și că ea poate fi între bărbat și femeie. Eu militez categoric împotriva acestor abordări, recomandări și obligații din partea structurilor externe. Noi avem țara noastră, avem valorile noastre, Constituția noastră. Noi vom face tot posibilul ca așa numitele valori în Moldova să nu fie nici într-un caz introduse. Conform cercetărilor companiei iData, efectuate în anul 2021 împreună cu portalul Diez, doar 6,7% din cetățenii Moldovei au susținut ideea legalizării căsătoriilor de același sex. 88,5% s-au declarat împotrivă, iar 4,8% s-au obținut de la răspuns. Iar sondajul efectuat în primăvara anului 2022 în Chișinău de către Magenta Consulting la comanda Centrului de Protecție a Drepturilor Comunității LGBT Gender Doc Me a arătat că în capitală, 14% din cetățeni acceptă ideea legalizării căsătoriilor de același sex, iar 67% au declarat că acestea trebuie interzise. În jumătate de an de detenție a fost interogată o singură dată și a fost supusă unor presiuni fizice și psihice, fapt care a făcut-o mai decisă în acțiunile sale și mai încrezătoare în capacitățile formațiunii politice din care face parte. Este vorba despre vicepreședintele partidului Șor, Marina Tauber, care a vorbit despre toate aceste lucruri în cadrul emisiunii Puls de la postul nostru de televiziune. Este primul interviu pe care deputatul l-a oferit după eliberarea din arest la domiciliu.
Marina Tauber a declarat în cadrul emisiunii Puls că nu s-a gândit nicio clipă să renunțe la lupta politică pe care o duce pentru cetățenii Republicii Moldova. Ea a mai spus că presiunea pe care autoritățile o exercită asupra sa și asupra întregului partid confirmă teama de opoziție, pentru că în realitate instituțiile de drept nu au avut nimic de prezentat. Eu am avut doar percheziție în cabinetul meu în Parlament și în cabinetul meu în oficiul partidului și atât. Și eu am fost în tot timpul acesta de 6 luni, eu am fost audiată odată. Odată. Și de fiecare dată la ședințele de judecată, domnul procuror spunea, iată, urmează acțiunile cu doamna Tauber. Iată, urmează. Și așa și n-au fost aceste acțiuni. Mai mult, fruntașa partidului Șor spune că o eventuală decizie de interzicere a formațiunii nu va descuraja membrii, ci dimpotrivă îi va mobiliza. Noi am discutat cu membrii noștri, cu simpatizanții noștri, cu mai mulți. Partidul politic Șor este aici, în inima noastră. Nimeni nu poate să o radieze. Ei pot să o radieze din registrul ministrului justiției Litvinenko. Și atât. Contează denumirea și sigla. Denumirea contează, dar noi toți o să mergem înainte. Noi aproape 100.000 de membri de partid, avem mai mulți simpatizanți și susținători și după sondaje dumneavoastră vedeți. Noi toți o să mergem după Ilan Șor și după programul nostru, care nu poate fi radiat. Oamenii nu poate fi radiați. Deci noi o să mergem înainte și o să lucrăm așa cum am lucrat. Și cu siguranță, chiar dacă ceva se va întâmpla acum, pe urmă, toată dreptatea o să vină la loc. Politicianul mai spune că partidul Șor poate să câștige toate primăriile din țară la următoarele alegeri locale, dar înainte de asta trebuie să aibă loc alegeri parlamentare și prezidențiale anticipate. În ceea ce privește localitatea pentru conducerea căreia va candida Marina Tauber, vicepreședintele partidului Șor a răspuns în felul următor. Inima mea este la Bălți. Eu vreau să vă spun că a fost o dezamăgire și un lucru dezastruos pentru noi. Noi nu vorbim acum despre încălcare juridică, dar noi vorbim într-adevăr despre sentimente și toate emoții care au fost trăite de noi în această campanie electorală. Într-o lună de zile, noi am devenit primii ca speranța sau, în genere, o forță politică în care lumea a avut o încredere istorică. Vorbind de Bălți, vorbind de rezultate alegerilor în țara noastră și vorbind de consolidarea oamenilor. Atunci, domnul Ilan Șor, eu noi am declarat că noi nu o să lăsăm acest municipiu minunat fără noi, fără atenția noastră și fără toate proiecte care au fost promise. Și apropo, de mai multe ori, după ce deja am fost scoase din campania electorală și așa mai departe, noi am vrut și am încercat să venim cu proiecte la primărie și să organizăm mai mult și evenimente și concerte și nu doar, și cu proiecte de infrastructură. De fiecare dată noi am fost refuzați. Jurnalistul Victor Nichituș a punctat în aceeași emisiune că acțiunile guvernării în raport cu partidul Șor nu sunt deloc europene și contravin valorilor spre care trebuie să tindă o țară candidată la UE. Toată lumea a observat, sau cel puțin jurnaliștii obiectivi din Republica Moldova, au înțeles foarte clar că presiunile acestea politice la adresa partidului Șor nu sunt deloc europenești. Punct. Mai mult decât atât, faptul că... Adică vreți să spuneți că sunt mai mult seamănă cu presiune pro-Kremlin? Sau ca la Kremlin? Eu am spus ce am avut de spus. Nu vreau să fiu... Eu am să explic imediat. Ideea este simplă, că legile în Republica Moldova nu au funcționat așa cum ar trebui să funcționeze în ceea ce se cheamă valorile și paradigma Uniunii Europene, la adresa partidului Șor. În același timp, iarăși, faptul că mai multe instituții de media din Republica Moldova au fost sistată activitatea lor, iarăși nu sună deloc conform Uniunii Europene.
Marina Tauber a mai menționat în cadrul interviului că partidul Șor pregătește mai multe acțiuni surpriză pentru guvernare. Amintim că în data de 21 iulie 2022, când fiind acuzată de falsificarea raportului financiar al partidului și acceptarea finanțării formațiunii de către un grup criminal organizat, a fost lipsită de imunitatea parlamentară și reținută pentru 72 de ore. Iar în 23 iulie a fost plasată în arest preventiv în penitenciarul numărul 13, mai apoi în 14 septembrie a fost plasată în arest la domiciliu. În data de 18 octombrie i-a fost aplicat control judiciar, iar din 25 octombrie și până pe 5 ianuarie s-a aflat din nou în arest la domiciliu. Conform ultimei decizii a Curții de Apel Chișinău emisă în data de 12 ianuarie curent, Marina Tauber se află sub control judiciar și are interdicția de a părăsi capitala. Fostul președinte Igor Dodon, soția sa și unul dintre fiii săi urmează să plece în România pentru un tratament de reabilitare a copilului după ce a suferit de infecția COVID-19 de tip nou. Familia fostului șef de stat va merge la Târgu Ocna, regiunea Moldova a statului vecin. Demersul în acest sens al avocaților a fost aprobat astăzi de Curtea Supremă de Justiție, anunță Procuratura Anticorupție. Potrivit instituției, apărarea a prezentat copii ale documentelor medicale referitor la recomandarea medicilor. Totodată, procuratura informează că procurorul de caz a cerut audierea medicilor și respingerea solicitării, dar instanța nu a dat curs acestei solicitări. Prin urmare, Igor Dodon va putea merge în statul vecin în data de 28 ianuarie și va trebui să revină în țară în data de 5 februarie. Amintim că fostul președinte este cercetat penal pentru corupere pasivă, acceptarea finanțării partidului politic de către o organizație criminală, trădare de patrie și îmbogățire ilicită și are interdicție de a părăsi țara. Dodon pledează nevinovat. La o zi de la descinderea mascaților la sediile A4 companiei ale celui mai mare importator de carne din Moldova, poliția a publicat imagini video din timpul intervenției și a venit cu detalii despre acest caz. Astfel, dintr-un comunicat aflăm că au fost făcute 12 verificări și au vizat depozitele frigorifice cu circa 480 de tone de carne, oficiile și companiilor și automobilele acestora. În rezultat, au fost ridicate acte contabile, înscrisuri de ciornă și dispozitive electronice. Acestea vor fi analizate și coraportate la rezultatele expertizelor solicitate de procurorii PCCOX, de la angajații Agenției Naționale Siguranța Alimentelor și ai Centrului de Metrologie Aplicată și Certificare, care au prelevat monstre din loturile de carne vizate. Procuratura anunță că ulterior vor fi audiați responsabilii din cele patru companii suspectați că ar fi pus conștient în vânzare produse periculoase și ar fi acționat în cadrul unui grup criminal organizat. Amintim, poliția a declarat ieri că motivul verificărilor au fost anumite nereguli, mai exact carnea plasată spre comercializare este infectată cu bacterii, lucru constatat în urma unor achiziții de control. Și fostul premier Ion Chicu s-a întrebat astăzi de ce moldovenii plătesc de două ori pentru gaz, o dată din impozitele colectate la buget și a doua oară prin tariful de 29 de lei. Într-o postare pe Facebook, acesta critică modul defectuos prin care autoritățile au gestionat situația energetică și spune că după ce prețul pentru acest tip de combustibil a scăzut considerabil la bursele internaționale, tariful ar trebui să fie de 13 lei. Acesta mai spune că premierul și ministrul infrastructurii ar trebui trași la răspundere pentru ilegalitățile comise prin deciziile Comisiei pentru Situații Excepționale, care a alocat aproape 11 miliarde de lei pentru procurarea gazului la preț de piață. Fostul prim-ministru afirmă că, achitând factura pentru luna precedentă, moldovenii plătesc de două ori pentru gaz. Majoritatea din noi am primit deja facturile pentru consumul de gaze pe luna decembrie. Le-am primit ca să plătim gazul și a doua oară, că odată deja l-am plătit cu cele 11 miliarde de lei luați din buget pe parcursul anului prin decizii ale CSE. Chicu a publicat și un grafic al transferurilor aprobate de membrii Comisiei pentru Situații Excepționale din 22 octombrie 2021 și până în luna noiembrie anul trecut.
este vorba de tranzacții pentru procurarea gazului, care se ridică la peste 10 miliarde 783 de milioane de lei. De asemenea, Chico afirmă că tariful actual ar trebui să fie de 13 lei în condițiile în care prețul de piață al gazelor naturale a scăzut sub 600 de dolari. Deoarece noi din noiembrie gaz de la ruși pentru malul drept nu mai primim, reiese că folosim doar gaz procurat la prețuri de piață. Dacă la 600 de dolari adăugăm 8% TVA, atunci prețul gazului la hotarul țării ar constitui în jur de 13 lei per metru cub. Teoretic, acesta ar fi prețul la care Energocomul lui Spânu ar trebui să livreze gazul distribuitorului Moldovagaz. Între timp, noi continuăm să plătim un tarif de 29,27 lei per metru cub de gaz și nimeni nu se grăbește să-l reducă, deși sinecostul este de două ori mai mic. Fostul premier este de părere că atât premierul Natalia Gavriliță, cât și ministrul infrastructurii Andrei Spânu urmează să facă pușcărie pentru aceste ilegalități pe care le-ar fi comis, deoarece, spune el, conform deciziei Curții Constituționale din 23 iunie 2020, CSE nu are dreptul să ia asemenea decizii nici în situații de stare de urgență. Gavriliță și Spânu, care prin deciziile CSE au estorcat din bugetul de stat timp de un an aproape 11 miliarde de lei pentru procurarea gazului, ne vor spune că nu putem reduce tariful intern la gaz pentru că ei au făcut rezerve în septembrie cu 1881 de dolari per 1000 de metri cubi și acest gaz trebuie consumat acum. Credeți că măcar vreun leu din aceste miliarde au ajuns înapoi în buget? Zero. Nimic, scrie Chicu. În această situație apare întrebarea. De ce oamenii trebuie să plătească gazul de două ori? Odată din impozite colectate la buget și a doua oară prin tariful de 29 de lei. Plus la toate, câteva miliarde de lei au fost luate din buget și plătite la Moldova Gaz și alți operatori sub formă de compensații la tarif. Nici cu creditul de 300 de milioane de euro luate de BERT nu este clar unde-s banii. Intră sau nu în aceste 11 miliarde de lei luați prin decizii ilegale ale CSE-ului din buget. În context, Ion Chicu îi cere șefei de la Procuratura Anticorupție, Veronica Dragalin, să investigheze furtul a 1 miliard de euro. Am expediat un mesaj la Procuratura Anticorupție pentru a afla dacă va fi demarată o investigație pe aceste aspecte sesizate de fostul premier, însă reprezentanții instituției nu ne-au răspuns nici până acum. Șefa Direcției Comunicare și Protocol din cadrul Guvernului, Aliona Jignea, ne-a spus că nu comentează, iar șefa Serviciului de Presă, Alan Reg, Alina Sanduța, nu ne-a răspuns la telefon. Ministrul Infrastructurii Andrei Spânu ne-a expediat un mesaj în care ne-a spus că nu va comenta pentru TV6. După ce Gazprom a redus livrările de gaz pentru Moldova din 1 octombrie cu 30%, invocând o problemă tehnică, autoritățile au decis să procure gaz de pe piața internațională la prețul mediu de 1000 de dolari per 1000 de metri cubi. Achizițiile au fost efectuate de Energocom, care a fost împuternicită prin decizia CSE. Câteva zeci de lei, atâta cer pentru lucruri rămase de la copii și nepoți. În lupta pentru supraviețuire, pensionarii din capitală și din împrejurimi scot la vânzare ceea ce le-a mai rămas prin casă. Bătrânii spun că este singura modalitate de a plăti facturile exorbitante la utilități și de a cumpăra măcar ceva de mâncare. Așa numita piață de vechituri se află în inima capitalei, lângă gara feroviară din Chișinău. Deși e zi de muncă, piața e plină de oameni, majoritatea pensionari. Vârstnicii vând cărți, hăinuțe pentru copii, jucării vechi, diferite mărunțușuri, veselă. Mulți spun că vin aici pentru a supraviețui. Nu ne ajunge pentru mâncare, așa că venim măcar să ne dea cineva ceva. Nu cam vinde ceva scump, așa, lucruri de ale noastre care au rămas de la copii, de la nepoți. Încercăm să vindem măcar ceva pentru a avea ce mânca. O altă pensionară spune că ar fi bucuroasă să meargă la muncă, dar are 83 de ani, iar la această vârstă nu se mai poate angaja nicăieri și trebuie să trăiască din ceva, pentru că pensia nu este suficientă nici măcar pentru plata facturilor, nici pentru medicamente. Desigur, uitați-vă, toate de prin casă, o pătură, totul aici, un hălățel, batiste, toate de acasă. Desigur, suntem nevoiți, doar vedeți ce vindem. Le-am adus pe toate, cărți, un polonic, tot ce avem și vindem. Dar ce să facem? Purtăm ce avem, iar restul suntem nevoiți să vindem, pentru că orice bani e important. Astfel de comercianți de nevoie sunt majoritatea aici. Mulți vin de departe pentru a câștiga măcar câteva zeci de lei.
Totul e dureros. Este dureros pentru viața, asta este dureros pentru că am ajuns la asta. Ce să mai vorbim? Pensia e de 2400 și nu îți ajunge nici măcar să acoperi facturile la utilități. Despre mâncare și cumpărarea medicamentelor nici nu mai vorbesc. Asta e toată problema. Dacă mi-ar ajunge, nu aș veni aici. Azi am vândut o jucărie cu 10 lei și asta e tot deocamdată. Aici, vedeți, majoritatea sunt pensionari. Dacă aș fi avut o pensie de 4-5 mii, nu aș fi venit aici. Tot ce vindeți aici e doar pentru pâine? Pentru pâine. Credeți că faci milioane aici? Nu. Venituri de 20-30 de lei. De unde mai mult? Nu este nimic aici pentru a te îmbogăți. Ludmila spune că a lucrat la stat mai bine de 40 de ani și nu s-a gândit niciodată că va ajunge la o astfel de viață. Venim aici la 7 dimineața, e frig, e cald, suntem deja aici. M-am pensionat, iar acum trebuie să câștig bani. Nepoata mea a fost ucisă recent, așa că fiica mea are nevoie de ajutor, a lăsat un strănepot mic. Și iată-ne, venim aici. Uite, nici nu vreau să spun. 30 de lei, 5 lei, 10 lei, înțelegi? Și pâinea e 8-10 lei. A fost o vreme când nu aveam infuzie pentru ceai, bine că era măcar zahăr. Cumpărătorii spun că vin aici pentru că este ieftin și pentru a-i ajuta pe vârstnici. E păcat, desigur. Înseamnă că ei sunt forțați să câștige din aceste mărunțișuri. Nu vedeți care sunt prețurile? Ce fel de viață trăim acum? Ne pare rău, indiscutabil. Știu cât primește mama mea, iar cu acești bani este pur și simplu imposibil pentru un pensionar să se întrețină. Potrivit datelor oficiale ale CNAS, la 1 ianuarie 2023, în Republica Moldova erau peste 675.000 de pensionari, iar pensia medie este de 3.156 de lei. Circa 520.000 de persoane din Moldova primesc pensii pentru limita de vârstă, a căror mărime medie este de 3.165 de lei. 100.225 de persoane primesc pensie de invaliditate în valoare medie de 2.104 lei. Reamintim că de la 1 aprilie 2023, pensiile vor fi indexate cu 14,1%, deși inflația constituie 30%. Marcel Spătari, fostul ministru al Muncii și Protecției Sociale, a explicat anterior că statul nu poate ajusta plata pensiilor la inflație din cauza lipsei de fonduri la buget. În Chișinău vor apărea noi benzi dedicate transportului public. Potrivit responsabililor de la Direcția Municipală Mobilitate Urbană, este vorba despre 11 străzi pe care vor fi aplicate marcajele. Printre acestea se numără Gheorghe Asachi, Alba Iulia, Ciuflea, Alexe Mateevici și bulevardele Constantin Negruții, Dacia și Iulie Gagarin. Autoritățile municipale anunță că proiectul este finanțat de Uniunea Europeană. În prezent, în Chișinău există 7 străzi pe care troleibuzele, autobuzele și microbuzele de rută au fost și rezervate. Prima de acest fel a apărut pe strada Pușkin din centrul capitalei în luna mai 2020. În total, rețeaua de benzi dedicate măsoară 11,3 km, urmând să ajungă conform estimărilor autorităților locale la o lungime totală de 23,661 de km. Atât pentru această oră, doamnelor, domnilor, rămâneți cu noi. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară liniștită în continuare alături de cei dragi vouă. La revedere!